90% dintre femei își aleg mărimea greșită. Un outfit reușit începe întotdeauna cu mărimea corectă. Iar pentru asta ai nevoie de 3 măsurători esențiale: bust, talie și șold. Și acum să vedem cum măsurăm bust, talie și șold. Bustul se măsoară în punctul maxim. Talia se măsoară în cea mai definită zonă, asta fiind deasupra buricului cu vreo 4-5 cm. Cam așa. Și repet, centimetrul să fie lejer, nu foarte strâns, așa natural. Șoldul se măsoară în zona cea mai amplă, adică fesele, undeva în zona aceasta. Sper să se vadă destul de bine pe video. Și am să vă pun aici un tabel cu măsurători standard, să comparați puțin mărimile voastre cu ceea ce este pe tabel.